Se pare că avem un tunel din ăsta colorat. Dar cred că mai e încă unul renumit ăla la care vrem noi să mergem mai pe după masă. Din tunel vii pe pod, iar din pod intri în tunel. 7,7 km lungime. Tot muntele ăsta, cât vedeți cu ochii, e plin de cascade. Viewpoint-ul e undeva acolo. Undeva acolo e viewpoint-ul, nu-mi dau seama de pe hartă unde e. Și uite că omul cu caravana s-a oprit. Numai eu am nevoie de spațiu și de elan aici în curbă. Ai, și aici aglomerat-i. Asta e nasol. Dar nu știu ce tot face asta cu duba. Să lăsăm motorul să se odihnească un pic. Sunteți pregătiți să veniți cu noi la un selfie de grup? De grup, hai, toată lumea. Bună dimineața! Salutare, salutare! Astăzi un pic mai răuț așa decât în zilele trecute. Ne-am stricat cu ceva stomacul, probabil cu combinațiile noastre de mâncare de ieri, dar o să fie bine astăzi. Suntem în ziua 11-a din marea noastră aventură din Norvegia și astăzi ne pregătim să facem un traseu de aproximativ 380 de kilometri. Vom pleca de aici, de lângă Odda, din Hildal Camping și vrem să ajungem undeva în zona aia unde se află Grita Camping, nu știu acum exact să vă spun, o altă localitate mai mare. Olden. Așa. Deci ori în Grita Camping, ori ceva din zona aia. O să fie o zi superbă din punctul nostru de vedere, pentru că vremea încă astăzi se anunță exemplar de faină. De mâine deja sunt șanse iară să apară ploi pe zona asta, așa că astăzi trebuie să profităm la maxim. Dăm o cheie la motor, lăsăm un pic să se încălzească, afară sunt cam 10 grade acum. Maxima pe astăzi o să fie vreo 20 iară, deci super. Ne vedem pe drum, sperăm să ne revenim un pic. E ora 7 și un sfert. Bun, hai să ne vedem vecinii și cascada aia superbă acolo sus. Uite că s-o adunat lumea aici. Ieri erau mai puțini. Uite aici un motociclist cu un BMW F800. Drăguț campingul. Așa da, să-ți tot încep ziua în Norvegia cu un asemenea peisaj. Momentan mă arată că ar fi vreo 14 grade, 13 grade, depinde de zonă. Ieri, în cea de-a 10-a zi din tura noastră moto, am ajuns la 3000 de kilometri parcurși. Am început cu 92.286 de kilometri pe bord, iar acum avem 95.300, dar motocicleta are 195.300. Uitați acolo o altă cascadă. Sunt foarte multe cascade din astea și foarte multe accesibile chiar de pe marginea drumului. Dacă v-ați uitat la episoadele noastre anterioare, episodul de ieri și de alaltă ieri, ați văzut cel puțin 3 cascade din astea imense. Ar trebui să găsim o benzinărie acum în Odda, benzinăria Best, de unde tot alimentăm noi, doar că mă arată că doar de la ora 8 se deschide și ora numai 7:20. Sperăm să vedem, să fie deschis, să fie numai o eroare de Google Maps. Altfel nu știu ce să facem, să mergem oare înainte, mai pot să fac aproximativ 150 de kilometri. Bănuiesc că găsim. Într-adevăr, benzinăria aia Best a fost închisă, dar la câțiva metri mai în față, la Shell, am găsit deschis. Facem plin aici, acum am 215 km pe bord. Am băgat iară direct cardul, îmi blochează o anumită sumă și după ce termin de alimentat se vede cât s-o luat și îți ia suma respectivă. Am alimentat 10 litri jumate de 225 de coroane. Începem și cu tunelurile de dimineață. Azi deja am trecut 2, dar ăsta e cel mai fain iluminat.
Am zis să iau un cadru și prin ăsta. Plin de tuneluri în Norvegia. Tot la câțiva kilometri găsești unul. Chiar ieri am trecut de 2 ori muntele ăsta din stânga noastră și când am trecut încolo au fost 11.150 de metri, adică 11 km și înapoi 8 km jumate pe partea cealaltă, mai în spatele nostru. Deci nebunie ce tuneluri au ăștia. Am ieșit din unul, m-am băgat în altul. De asta vă zic. Nebunie. Și venim deja pe drumul ăsta de aproape 40 de kilometri, tot pe lângă lac. Acum începe să apară și soarele de după muntele ăsta din dreapta și puteți vedea raza de soare cum cade aici peste localitate. Chiar superb. Gradele momentan tot la 15 grade ne aflăm. Sperăm să încălzească un pic. Avem pe noi doar pantalonii de ploaie ca să ne protejeze de vânt, în rest nu avem treabă. Și mai avem încă 135 de kilometri până la primul punct pe care ni l-am dat noi, acea Belvedere. Îmi scapă numele acum, dar vă las scris. Avem și busul din spatele nostru când ne-am băgat noi în fața lui. Uite că lumea cât o sta la semafoare și-or pus stickere acolo. Or avut timp. Nu știm cât ține semaforul. Avem un pod tare fain în față pe care o să-l trecem imediat în doar câțiva kilometri și vreau să-l vedem mai bine. S-ar putea să fie cu taxă, încă nu știm. Pare că avem un tunel din ăsta colorat, dar cred că mai e încă unul renumit ăla la care vrem noi să mergem mai pe după masă. Wow, ce frumos! Băi, ce nebunie, mă! Ce infrastructură au alții în subteran! Ce frumos a fost! O pată de culoare. Ei, m-a părea drum cu taxă pentru mașini. Motocicletele nu plătesc. Google Maps îți zice că e cu taxă, că el nu știe că ești cu motocicleta sau cu mașina. Ce interesant! Hai că Iasmina în spate se stresează, să facă poze, cu GoPro, să scoată telefonul. Vai, cât e de frumos! Și acolo am stat noi de-am ridicat drona. Acolo răsare soarele. Wow! Iluzie optică te fură, zici că ar mere stâlpul ăla cumva ar fi înclinat în deal, în munte. Din cauza acestor cabluri imense te duc în eroare. Uite bicicliștii. Oh, deci asta da. Din tunel vii pe pod, iar din pod intri în tunel. Și intrăm într-un tunel de 7,7 km lungime. Da, infrastructură, n-ai. Și te miri că e scump. Păi da, e scump tot aici, că cineva trebuie să scoată și banii ăștia. Noi nu sunt în stare în câmp să asfalteze 3 cm grosime și ăștia îți fac sute, mii de kilometri de drumuri
mijlocul munților și nu vorbim de tunel drept. Deci ieri am trecut o grămadă de tuneluri din astea, ba în urcare, ba în coborâre, stânga, dreapta, viraje, vedeți, cu sensuri giratorii, cu, uite, cu intersecții în mijlocul tunelului. Nebunie, băi, oameni buni, frumos, frumos. Dacă aveți posibilitatea, faceți cum am făcut noi, am muncit luni de zile, visăm la tura asta de ani de zile, dar merită. Merită. Cu siguranță nu e ieftin, oricât de pe ieftin ai vrea să vii, totul e scump, dar e frumos. Nu am luat-o bine. Trebuia să o luăm în partea cealaltă. Aha. Tipic mie care mă pierd și cu GPS. Haideți, vă rog, cu comentariile de hate. Că de acasă, de pe canapea, e simplu să lași comentarii. Dar nu-i că ne-a plăcut tunelul ăsta, mai intrăm o dată în el. Mie așa mi-a arătat. Nu știu dacă ați apucat să vedeți pe Carpuride, unde m-a arătat Google Maps, mie m-a arătat dunga albastră, era spre dreapta. Într-adevăr, n-am fost atent la table și la indicatoare. Între timp trebuie să fiu atent și la ce filmez și ce vorbesc. Iasmina în spate își face Insta-uri. Mai complicat un pic, dar ne descurcăm. Uite, vezi că ia razna în tunel, uite. El mă arată că sunt sens și că mă învârt. Uite, el se învârte în sens. No, aici ce mai e? Plin de lume, ceva ecologizare sau ceva. Uite, adună gunoaie. Sau a fost ceva eveniment și acum s-a terminat. Uite cum pleacă toți. Noi înaintăm așa încet, încet, avem 100 de kilometri făcuți pe ziua de astăzi. E ora 10 fără un sfert și cred că mai un pic o să ne oprim undeva să dăm jos pantalonii de ploaie, că începem să transpirăm în ei. Acum am terminat cu tunelul și cu ceva vale și așa. E de la 15-16 grade s-au făcut 20. Avem în față și un grup destul de mare de motocicliști. Să vedem câți sunt. Cred că 7 sau 8 sunt în grup. Și venim deja așa în spatele lor de ceva timp. După vreo 120 de kilometri am făcut prima pauză mai mare, că am mai oprit chiar la început, la Șparne, ne-am luat ceva pentru micul dejun. Acum oprim să ne dezechipăm de pantalonii de ploaie, că deja transpirăm în ei. Că trec motoriștii africane, de cât să ai, ce faine. Fain grupul, ia câte. Și ne dezbrăcăm. Iasmina o mers să vadă de o cafea, un cappuccino dacă găsește, că nu prea găsești cappuccino, numai cafea din aia simplă. Și mergem mai departe. Deci cred că 40 de minute, 50 de minute am stat aici în benzinărie. Am făcut o pauză mai mare, ne-am băut ceaiul, am fost la WC, ne-am dezbrăcat de pantaloni, am stat, am savurat momentul, soarele, avem 21 de grade, am mai făcut ceva postări pe Facebook și am plecat, mai avem 55 de kilometri până la acel viewpoint de care vă spuneam, Stegelstein sau așa ceva, viewpoint. O să urcăm până la el, după care coborâm și intrăm în tunelul ăla fain colorat, unde, din ce am văzut, avem și o parcare, putem opri, să facem niște poze acolo și după aia ne continuăm drumul. Un traseu fain era așa cum de aici din benzinăria aia spre Vic, era spre stânga și după aia se trecea iară cu ferry, o bucată, dar atunci ratam viewpoint-ul și tunelul. Și am preferat să facem o buclă prin dreapta. Aici trebuie să ne apară un lac iară pe partea dreapta noastră, văd pe hartă aici pe Carpuride.
Se deschide peisajul. Deci chiar trebuie să profităm, să ne bucurăm de ziua de astăzi maxim. De mâine arată iară că vin ceva ploi. Cu toate că cu cât urcăm mai mult în nord, am văzut că vremea e un pic mai bună decât în partea de sud. Acum rămâne de văzut, ține și de noroc. Dar astăzi e impecabil, impecabil. O singură zi a plouat de când suntem în Norvegia, când am fost la Gabi, la Muscan. Dar atunci am stat la el, am meditat, a fost o zi de odihnă. În rest, superb. Norvegia e prietenoasă cu noi. Uite aici e lacul. Nu se vede de căsuțele astea. Aici e ceva camping. Mașina asta din față tractează o rulotă, dar eu n-am văzut niciodată una mai lată de atât pe drumurile publice. Deci, sincer, mi se pare că e mai lat decât un camion, decât un cap tractor din ăla. Deci, uite-te, omule, cât e de lat. Uite-te față de bandă. E pe linia galbenă și aproape că atinge partea aia altă a drumului. E imensă. Nu văd exact ce scrie, ceva Royal, ceva Swing Royal, nu știu exact ce. Mamă, dar cât e de lat. Imens. Uite aici cât e. Haide, capul meu. Bine, e tras de un Mitsubishi din ăla L200 nou. Cred că ai tot confortul în el. Tot muntele ăsta, cât vedeți cu ochii, e plin de cascade. Nu știu cât se vede pe camera mea de aici. Toate liniile alea albe ce le vedeți sunt niște cascade. Și ăla de acolo e superb. E unul chiar sus, sus, sus. Wow! Deci, sincer, așa ceva nici n-am mai văzut. Uai, cât poate să fie de frumos. Impecabilă valea asta. Suntem pe drumul E16. E un drum principal mare. Asta da. Deci norvegienii nu încetează să ne uimească. Am intrat iar într-un tunel, n-am apucat să filmez, să vedeți. Gudvanga sau așa ceva, 11,4 km iară. Deci vă dați seama cât timp o să ne ia să trecem iară tunelul ăsta. Wow, mamă, mamă. După vreo 4 km de mers prin tunel, iar avem un moment din ăsta fain, iluminat, colorat. Uite, aici e o parcare, schimbă culorile. Party! Oare mai are rost să vă zic că am ieșit din tunelul de 11 km, am mers aproximativ 800 de metri și am intrat în următorul. Ăsta are doar 5 km. Deci noi astăzi, din ruta de 380 de km, aproximativ cât o să fie, deci cred că 50-60 de km mergem numai prin tunel. Nici nu am mai filmat, dar am mai fost în vreo 2 tunele de atunci de când am ieșit din ăla de 5 km. Și acum, văzând peisajul ăsta, zic, hai că mai filmez, că să mai schimbăm un pic placa. Efectiv, deja ne săturăm de atâta tunel. Și mai avem 4 km și o să urcăm spre viewpoint, adică mai avem 10 km până sus. Și ăia 6 km o să-i coborâm înapoi și iară intrăm într-un tunel ca să trecem pe sub munte. V-am zis de ăla colorat, ăla frumos. Așa că astăzi este doar despre tuneluri. Aici, pe On Stand, Our Land, aici trebuie să mergem. De aici începe partea de urcare.
Da, altfel încolo tot prin tunel am fi trecut, dar numai 670 de metri are. Hai să vedem ce ne arată aici, că mai am 6 km. Aha, vedeți, mergem un pic în față. Aici. Și după aia o să înceapă doar câteva curbe. Deci urcarea propriu-zisă e puțin. Nu e așa mult. Mai mă duc destul de mult în față acum. Bun. Fii frumos, abia aștept. Vedem cât de aglomerat o să fie. Mai cum se vede toată localitatea acolo pe... Ma, Norvegia te surprinde la fiecare pas, la fiecare curbă. Deci... Superb, superb. Acum am lăsat și voi în comentarii dacă sunteți de aceeași părere, doar cât ați văzut din filmări, ceea ce e în film. Vă dați seama că filmez brut pe zi o oră și vă fac un clip de 25, 30, 40 de minute. Și noi suntem pe motor de dimineață de la 7 până seara la 5, 6, 7. Vedem mult mai multe decât putem noi transmite prin imagini. Uite, trecem podul ăsta și intrăm spre localitate. Foarte frumos, foarte, foarte frumos. Uite, și ceva cafenea pe colț. Auzi, acolo. Cedează trecerea. Că ei au drumul principal. Uite acolo un Defender. Un NC750. O Honda. Viewpoint-ul e undeva acolo. Undeva acolo e viewpoint-ul, nu-mi dau seama de pe hartă unde e. Mai avem 1 kilometru până sus. Și uite că se complică treaba. Mai avem o curbă, două curbe din astea strânse. Și uite că omul cu caravana s-a oprit. Numai eu am nevoie de spațiu și de elan aici în curbă. Ai, și aici aglomerat-i. Asta e nasol. Avem și un biciclist. Nu vă opriți, vă rog eu frumos, că din ambreiaj urc aici. Aici e nasol. Da, hai că mai rezistăm încă o curbă. Uite aici încă o curbă și după aia deja e drept. Hai că ne descurcăm. Mai destul de ciudățel. Îmi aduce aminte de urcarea din Slovenia sus pe muntele, pe Mangart. Acolo e așa, acolo nu te lasă să urci. Îi cu barieră, cu plată, 10 euro și aștepți. Ce nu-mi plac mie urcările, doamne, opririle astea în penț, așa. Foarte nasoală plecarea după aia. Hai că e ultima curbă din asta ac de păr. Păi vă dați seama ce-i sus dacă numai în fața noastră am prins atâtea mașini. Aurlandsvangen. Așa ceva? Aurlandsvangen Viewpoint. Cred că în mai multe limbi trecută. Era ceva de Steinwenger sau cum era. Uite cum vine o mașină. Cum se blochează tot. Uite-l pe ăla, uite că surcă pe bordura ăla cu Toyota, mă. Da, mi-a pornit și mie ventilatorul, se încinge deja. A, ăla dă cu spatele. Ai, ce nașpa. Ai, ce nașpa. Și iar opresc în pantă, deci nu cred. Uite, aici e viewpoint-ul. Și drumul continuă de aici. Acum nu știu sincer ce să fac, să cobor înapoi, nebunia aia. Aici, pune-te aici.
Dar nu știu ce tot face asta cu duba. Dumnezeu, aici oprește-te. E ok și aici. Să lăsăm motorul să se odihnească un pic. Acum văd pe punctul meu aici pe hartă. Deci noi acum suntem la Aurlandsvegen și am mai avea încă vreo 4 curbe până la Stegenstein. E un pic mai sus. Ideea e că după aia drumul ar continua pe partea alaltă de munte, doar că atunci noi n-am mai trece prin tunelul ăla. Nu știu ce să facem. Am o idee mai bună. Stăm aici, că se vede super fain view-ul. Hai să vedem. Luăm niște cadre și după aia mergem la tunelul tău, la sensul tău giratoriu și mergem mai Uite ce departe. frumos se vede de aici. Faza e că sus poate să fie super aglomerat, poate nu avem unde parca. Nu știu ce e destul de nebunie, azi e sâmbătă. Da. E aglomerat. Bun, am plecat de la viewpoint-ul ăsta de la Aurlandsvegen și încercăm totuși să mergem mai sus și rămâne de văzut dacă ne întoarcem înapoi toată coborârea, să facem tunelul ăla sau trecem muntele, nu știu. Vedem în funcție de cât e de aglomerat. E clar, e faină și experiența asta să treci muntele, doar că am vrut să vedem tunelul ăla fain, că poate la întoarcere când coborâm noi din nord poate alegem ruta până la Bergen sau până lângă Oslo, deci nu știm, sunt foarte multe de văzut și chiar dacă am avea timp să stăm mai multe zile, nu prea știm ce să facem, cum să le combinăm. Hai că nu e așa grav acum aici. Problema e să n-am pe careva fix în fața mea în pantă pe urcare, strească să-i tot să mă joc cu ambreiajul. Uite aici e Belvederea, bine că nu-i nimeni acolo. Cred că-s 200 de oameni. Am găsit un loc de parcare, cum s-ar zice, aici. Și acum așteptăm cele 200 de persoane să își facă poze și mergem și noi. Uite, avem 2 fluturi. Uite ce fain este. Uite ce fain. Uite-l, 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 uite-l. Uite ce frumos este. Sunteți pregătiți să veniți cu noi la un selfie de grup? De grup, hai, toată lumea. Stai că îs domnișoarele acolo care se pozează. Și acum ne băgăm, uite așa, aici. Tu cu cascata te vezi. Uite, selfie cu toată lumea, nu-i stresat. Având în vedere nebunia care am avut-o pe urcare, există drum care coboară în partea alaltă, pe sus pe munte. Vedem ce facem la întoarcere, dacă mai facem tunelul ăla sau nu. Oricum azi am trecut prin tunele asemănătoare, colorate. Exact ăsta e motivul pentru care nu am plecat de acasă cu un plan bine definit. Le luăm pe rând. Și acum noi considerăm că cea mai bună variantă e să trecem muntele. Avem vreme impecabilă, drumul e fain. Cu siguranță ar fi fost fain să vedem și acel tunel, dar hai să ne bucurăm de moment. Și uite-te, mai avem încă 203 km până la camping. Hai să mergem frumos pe aici. Hai să vedem ce-i după curba asta. Uite, vedeți că e aglomerat oricum.
S-o fi coborât tot înapoi pe partea pe care am venit. Mai bine o cobor pe partea nouă, cum ar veni, ce n-am făcut-o. Trebuie să profităm de vremea de astăzi, că e superbă. Prin tunel poți să treci și pe ploaie. Da, vremea asta greu să o prinzi aici. Se pare că am ajuns chiar în vârf. Aici, cred. Ar bate un vânt foarte tare. Am vrut să ridic drona, dar m-am răzgândit. Uite, aici e ceva vârf. Cred că, uite, o parcare. Dar e doar emblematic, nu mai oprim să facem ceva. Da. Aici sunt oamenii, hai că mergem. Aici s-au format lacuri din astea micuțe de la topirea zăpezilor. Hai, frumos. Hai să ne oprim aici. Am terminat și cu ședința foto. Acum continuăm mai departe. Uitați unde ne duce drumul. Încolo, frumos. Uai, ce bate vântul aici sus. Avem 15 grade. Dar e frumos. Nu știu ce altitudine e. Nu am găsit. Nu văd cât e. Sunt ferm convins că tunelul ăla Liarden, sau cum îi spune, tunel, e superb. Dar nu-mi pare rău o secundă că am ales să vin pe sus. Tunele am mai tot prins, dar drum din ăsta încă pe Norvegia nu am făcut. Chiar e fain. Și încă mai avem zăpadă. Superbă, superbă zonă. Aduce un pic așa peisajul, piatra asta cu verdeață, un pic de Transalpina de la noi pe la Pasul Urdele, pe acolo. Nu, uite-te să campezi aici așa, da, asta da. Toate sunt faine în felul lor, și să vii cu motocicleta, și să vii cu camperul, și să vii cu o mașină mai mică făcută camper, și să vii cu mașina și să-ți duci motocicleta cu tine, ai partea ideală. După multe coborâri, curve și drumuri din astea așa înguste, aproape că suntem jos la drumul principal. Mai am aici pe hartă 5 km până la un sens giratoriu, unde cred că deja suntem jos pe principală, pe ăla RV5. Și sper să găsim ceva de mâncare, mi-e foame deja. Deci nu credeam că o să zic vreodată că la 23-24 de grade mi cald. Efectiv m-am obișnuit cu alea 15-18 grade. Și ce trece de 20 mi cald. Am înțeles că la Arad astăzi o să fie 40 de grade sau 42, ceva de genul. E cea mai mare sau cea mai lungă perioadă de cod roșu dat în România, ceva de genul, am înțeles de pe știri, de la știri. Ne bucurăm noi de răcoarea asta de aici. Uite pe unde o să ducă drumul, pe lângă lacul ăla, așa. Să mergem paralel cu el. Facem încolo spre Ardal. Trecem un poduleț. Uai, ce frumos e campingul ăsta, oare cum se numește? E camping mare, uite-te, dar e frumos. Pare super fain întreținut. Numai înainte. Avem aici acest poduleț. Și intrăm direct într-un tunel de 6,6 km. Fodenstanden Tunnel. No, dacă ne-a fost dor de tunel, vă arăt intrarea și opresc filmarea. Sper să nu mor de foame până ies din el.
E cam întunecat. Acum am ieșit din tunel de 500 de metri, ăla de 6,7 km și am ajuns la punctul ăla de ferry, de trecere. Se vede un feribot dincolo. Mai avem 700 de metri până acolo, hai să vedem. Uite, o mașină mică, tralala, bun. Și să vedem, este unul în port? Bă, este ferry aici, oare? Oare putem urca? Hai să vedem. Thank you, kid! Uai, ce noroc am avut! Uai! Ce noroc! Ce noroc! Ce noroc! În dreapta, în față. Here? Hello. Up? Here? All the way up. Oh, okay. Uai, la marele fix. Doamne, ce norocoși am fost. Uai, ce bine arată tot. Nici nu ne-am dat seama că am pornit, nici m-am dat jos de pe motor. Electric. Ăla la data trecută cu care am fost ieri, tot electric a fost, numai că era un camion parcat și îi mergea clima, avea din ăla frigorifer. Și de-aia făcea gălăgie. Noi credeam că face feriu gălăgie, de fapt nu, el era electric. Uitați-vă cât e de frumos și mă trebuie să mănânc o banană că mi-e rău. Vai, ce frumos e. Vai, ce vreme avem. Merităm asta. Bă, oameni buni, cât noroc am avut. Deci cred că au plecat la... Nu vreau să exagerez. 2 minute maxim după ce am îmbarcat pe ferry. Au plecat. Deci cât de tare poate să fie asta. Și apropo, a fost gratuit. Bine, și dacă era pe bani, era 2 euro, 3 euro. Super, super tare. Mai bine am mâncat o banană, am mâncat niște alune. Oricum o să trebuiască undeva să oprim să găsim ceva mai consistent de mâncare. Că până la cazare mai avem încă 2 ore jumate efective de mers. Aici trebuie să facem stânga. Iar intrăm într-un tunel de 3 km. Deci astăzi ne-am luat doza de tunel pentru toată tura. Uite ce nebunie e aici. Ce galerii. Ce tare s-a încălzit afară în zona asta. Avem 27 de grade, 26 de grade. Noroc că suntem în mișcare, că și foarte cald. Și aglomerat. Acum toți care am coborât de pe feriul ăla, tot venim pe drumul ăsta. Pe drumul 5. Încă n-am găsit o localitate mai mare, ceva unde să putem mânca. Vai, dar ce cald e! E cel mai cald din tură. Până acum 27 de grade nu mi-a arătat niciodată în Norvegia, de când suntem aici de vreo 4 zile. Trebuie să trec de ăsta, că omul ăsta e de data asta nu mai trecem cu ferry. Avem un poduleț, e o distanță foarte mică. Uite ce drăguț e, ce frumos e. Ce bine arată orășelul așa întins pe dealul ăla. Noi aici continuăm în față. Uite acolo Peco, dar nu ne trebuie Peco. Da, dar îmi trebuie de mâncare. Uite pe aia la baie acolo jos pe ponton. Tinerei alea. Au sânge în puță să facă baie acum. Erau gagicuțe, minoruțe. Aici cred că avem un loc de parcare. Să ne întindem picioarele un pic. Nu știu, hai să oprim undeva aici.
Nu ne-am mai oprit acolo să stăm. De atunci am mai trecut un tunel de 7 km și unul de 3 km. Deci pe astăzi suntem terminat psihic cu tunelurile astea. Măi, un frig în ele. E diferența foarte mare dintre afară și înăuntru. Și avem acest peisaj, în stânga avem ceva ghețar, în dreapta avem ceva ghețar, dar nu se prea vede. Și mai merge, mai 100 de kilometri până în zona de camping. Vin niște motocicliști fain echipați. Africa Twin, Suzuki Vestrom, 6,5. Jos aici 28 de grade și deasupra noastră avem ghețarul. Wow, ce frumos se vede! Tare interesantă zona asta. Asta da peisaj. Cred că se poate ajunge mai aproape aici ceva. Uite aici e parcarea. Mai vreau la o băncuță din aia, vreau să stau. Ne-am luat cu mâncarea și cu pauza și am uitat să mai luăm cadre aici acum la ghețar cu detalii ceva. Ideea e că am intrat într-un tunel iară de 7 km. Lung o fi și ăsta și răcoros. Ne înviorează un pic. Am trecut dincolo, mă, deci 7 km tunelul. Nu știu dacă se vede în camera asta în spate muntele de care am trecut. Imens. Imens. Eu numai la asta mă gândesc câți ani, zeci de ani le-au luat lor să-și facă toată rețeaua asta de tuneluri. Că vă zic, 6, 7, 8, 10, 11 km tunelul, ceva așa, la ordinea zilei. Păi, ieri am trecut un tunel de 11 km, a fost cred că 200 de metri pauză și a urmat altul de vreo 6 km. Deci poți să zici că a fost un tunel de 17 km. E nebunie curată. Cam 15-13 grade, cam așa e prin tunel și uite afară avem 27. Uite, urmează un tunel de 8,6 km. Deci nu ai cum, bă, oameni buni. Știu că o să ziceți că ne plângem, bă, dar nu mai putem de atâta tuneluri. Deci tunel după tunel după tunel. Dacă tot e munte, uite-te, dacă tot e munte, normal că undeva trebuie să treci. Bine, ne auzim când ieșim din tunel săptămâna viitoare. Aici, dreapta, în direcția Alesund. Acum suntem, cred că în Chei sau așa ceva îi zice. Și aici în dreapta pe E39. Și noi până acolo unde e Olden, unde am zis că ar fi Grita Camping, ar mai fi 70 de kilometri. Dar poate încercăm să găsim un camping mai în zonă, mai aproape, undeva la vreo 20 de kilometri de aici, să vedem. Ce frumoasă e zona asta! Uite ce fain se campeze aici jos, lângă apă. Wow! Superb! Superb! Cu dubiță din aia veche, uite, cu Volkswagen. Din spate un Merțan 4x4, ha! Foarte faină zona, uitați ce munți frumoși aici. Acum ajungem în localitatea Birkielow și de aici ar fi să facem dreapta spre, așa nu mai știu cum îi zice, sau încercăm aici la camping Birkielow să vedem dacă avem vreo șansă. Că aici ar fi o localitate mai mare, avem benzinărie, avem ceva magazine. Hai să încercăm că avem vreo șansă. Vai, cum se stă la coadă la check-in. Hai să vedem. Ne-am găsit locul
Uitați aici, avem un pic de umbră acum, dar bine, mai mâine o să fie soare, după aia vine ploaia. Partea faină e că e drept și am chestia asta, am acest pom și avem curentul lângă și pot să-mi pun, am copertină din aia extra peste cort, în caz de plouă tare sau ceva, să nu-mi plouă pe cort. Și aici o să ne punem cortul, motorul după aia o să-l tragem, o să-l parcăm. E bine, nu ne-am mai dus încolo spre Grita Camping, v-am zis că e mai izolat cumva. Hai să ne apucăm de treabă, că o fi mult de lucru. Mea tentativă de a folosi tendă din asta deasupra cortului, acoperitoare să-i spunem, ne-a din Decathlon cu 70 de lei și am prins așa cum am știut, în caz de bate soarele, dar cel mai probabil de poi mâine vine ploaia și atunci toată ploaia să nu vină direct pe cort. În cazul în care o să fie eventual de adunat cortul, pot să-l adun teoretic pe sub. Dacă o să bată ploaia, logic un pic o să atingă. Dacă bate așa cârn sau ceva, o să dea pe ușă. Dar nu-i problema aia. Ideea e să nu luăm grosul. Cam asta e opera mea de artă. Hai la muncă, lasă vorbăria. Ne punem să facem interioarele. Băgăm tot ce-i de băgat în corturi. Vorbește și mă pune pe mine la treabă. Avem o surpriză nu tocmai plăcută. M-am pus să umflu saltelele. Și aici există o gaură unde iasă aerul și normal saltelele astea au venit cu ceva lipici care îs goale, bineînțeles. Așa că încercăm să mergem la un supermarket ceva aici imediat, că oricum am vrut să ne mai luăm ceva de ronțăit. Și încercăm să vedem dacă merge lipit. Dacă nu, nașpa. Că pe jos... Eu am folie din asta de cord, de interior. Dar nu cred că e suficient. Și am și folia asta sub, dar nu izolează termic. Hai că umflu pe alaltă să vedem. Măcar cealaltă să nu fi rupt. Dar nu înțeleg de la ce. Numai că au fost înghesuite cumva în cutia laterală. Dar n-are logică, că nu pare nimic stresat. Saltele, nici nu știu, Crossroad Tube Pump V. Le avem din 2021, păreau faine. Eu nici nu le umfleam tare, tot timpul le lăseam moi, deci nu au avut presiune mare în ele. Nu pot să-mi imaginez de la ce s-au crăpat acolo, s-au spart, s-au rupt pe cusătură, pe lipială. Am fost la magazinul din localitate, ne-am întors cu hrană bună, ne punem să mâncăm. Doar că am de mers înapoi pentru că am uitat să iau lipiciu pentru saltea. Să avem poftă și ne auzim mai târziu. Am fost la magazin și am găsit ceva lipici gen Prenades, cum ar veni. Nu-i ca super glue, nu-i din latare. Și încercăm să rezolvăm gurica să avem pe ce dormi la noapte. Scotch, auzi că la ei se numește scotch. Și ce mai avem aici? Uite. Înghețată. Combo. Să spele salamul. Era să uităm să facem încheierea zilei, că am lucrat, am postat pentru membrii canalului episodul din ziua 4, am făcut subtitrările și acum văd că aici e aproape ora 12 acum. În România deja e aproape ora 1, chiar am făcut o poză și am postat-o pe Facebook să se vadă ce lumină e încă aici la ora 12, cum ar veni în România, ora 1 aproape în România, ora 12 aici. Am împachetat toate lucrurile și mergem încet la somn, că mâine dimineață ne trezim destul de devreme, o să facem un traseu de vreo 270 de kilometri. Uitați aici totul pregătit. Dragilor, e timpul să facem nani. De fapt, eu cât Robert a lucrat la episodul trecut, eu am ațipit. Tura 2 de somn. Nu uita să-mi cumperi o cafea dacă dorești. Un like, un comment, subscribe, vă mulțumim! Noapte bună! Ciao! De aici, din Norvegia.